Și iată că am reușit să ajungem la loviturile de pedeapsă. Acum pot spune că este loterie și cei ce vor fi concentrați mai mult și vor fi cu sânge mai rece vor ieși învingători. Oh, portarul apără acum! A fost așa de concentrat. Intervenție fantastică. Salvare superbă a portarului de această dată. Portarul s-a concentrat foarte bine și a fost o intervenție frumoasă. Emoțiile și-au spus cuvântul acum, deoarece nu a avut curaj să tragă la colț și a tras pe centru. Oh, ratează acolo! Nu îmi vine să cred. A tras departe de țintă. Poți vedea în ochii lui dezamăgire. Șutează mult prea aproape de portar. Asta e o super intervenție a portarului. Apără portarul! Portarul a făcut foarte bine că și-a ținut ochii pe minge și a avut o intervenție foarte bună. Trimite balonul în partea stângă. Iată ce calm este și ce sigur pare pe el. Își așează balonul pentru a executa. Tot stadionul împreună cu noi este în suspans. Da, reușește acum și echipa răsuflă ușurată. Totul depinde de acest jucător acum. Poate câștiga meciul de unul singur la această fază.